Salutare, dragilor! A trecut ceva timp de când nu am mai postat și vreau să vă mulțumesc din suflet pentru răbdare și pentru toate mesajele frumoase pe care mi le-ați trimis. Astăzi revin cu un alt episod personal în care vreau să vă povestesc despre ultimele săptămâni, despre cum a fost noua etapă a tratamentului pentru mine și ce am învățat din această experiență. Ultimele 3 săptămâni le-am petrecut la Cluj, unde fac radioterapie, ultima parte a tratamentului meu. A fost o perioadă de adaptare la un oraș nou, un alt ritm de viață și cel mai dificil faptul că sunt departe de familie. Pe lângă asta am aflat și o informație care m-a destabilizat emoțional. Unul din subtipurile de cancer pe care le-am avut a fost destul de agresiv. De când am primit inițial diagnosticul, mi-am propus cu tot din adinsul să nu mă informez în detaliu despre afecțiune. Nu am vrut să știu nimic despre subtipurile avute, despre cum evoluează sau cum răspund la tratament, despre statistici și pronosticuri pe termen lung, deoarece am vrut să-mi creez singură povestea. Am refuzat să devin o cifră pe hârtie, un simplu caz, să-mi cedez puterea mea interioară unei autorități externe care să-mi spună dacă am sau nu șanse de supraviețuire. Totuși, la începutul tratamentului cu radioterapie, al cărui scop este să dezinfecteze, ca să ne exprimăm într-un limbaj mai simplu, zona care fusese inițial afectată și curățată prin chimioterapie și intervenția chirurgicală, am aflat mai multe detalii decât mi-aș fi dorit despre cât de serioasă a fost treaba în cazul meu. Atunci când mi s-a explicat planul de tratament, mi-au fost prezentate și motivele pentru care se procedează astfel. Și uite așa, m-a lovit ca un tren amplitudinea poveștii. Deși știam că operația a fost un succes și s-a îndepărtat complet țesutul afectat, vestea m-a zguduit mai tare decât mă așteptam. Și din acest motiv am simțit nevoia să iau o pauză de la social media. Nu voiam să transmit starea de vulnerabilitate în care mă aflam, pentru că nu eram eu pregătită să o procesez, dar aminte să o împărtășesc cu voi. Eu mi-am dorit ca acest canal să fie despre speranță, optimism, stare de bine, nu despre panică, vești proaste și compătimire. Așadar, decât să împrăști haos, am preferat să păstrez tăcerea. Nu a fost ușor, dar am învățat câteva lucruri esențiale. În urma unui proces de durată, într-un sfârșit mi-am dat voie să simt tot ce aveam nevoie să simt. După ce am încercat fără succes să ocolesc subiectul care mă preocupa, ținându-mă ocupată cu plimbări prin orașul vechi, mergând la operă, la teatru, încercând experiențe culinare noi și petrecând timp cu noua mea prietenă de suflete, am înțeles, de fapt, că nu aceasta este abordarea care să mă ajute. Cum clinica din Cluj, care m-a ajutat cu întreg procesul de vindecare, oferă, printre alte tratamente, și consiliere psihologică, am ales, în sfârșit, după luni întregi în care am considerat că mă pot descurca singură cu emoțiile și cu gândurile mele, să caut sprijinul unui profesionist. Discuția cu doamna psiholog a fost una extrem de utilă și plăcută. Mare parte din timp am povestit și am râs despre numeroase subiecte și moduri de abordare. Însă, totodată, am primit și instrumente foarte folositoare, care să mă ajute atunci când mintea intră în panică. Am înțeles că e un mecanism de protecție al minții, în care concepe scenarii sumbre pentru care musai trebuie să te pregătești. Am înțeles că problema este de fapt inexistentă și ne spunem povești singuri. Am înțeles că scenariile pe care ni le rulăm în minte sunt în mii mai grave decât dacă s-ar întâmpla cu adevărat filmul negru la care ne tot gândim. Și ce este cel mai important, am învățat că problema, imaginară sau reală, nu se ocolește, nu se suprimă, ci se privește în față și îi se oferă soluții reale ca să se liniștească mintea agitată. Și cumva, după toate aceste revelații, parcă am ieșit mai ușoară și cu o mai mare claritate din cabinet. Pe de altă parte, am căutat resurse care să mă ajute să ies din stare despre care știam că nu îmi face bine mental și sufletește. Meditația zilnică mi-a permis să mă conectez cu esența mea din adâncuri și să ascult ce vrea, ce spune ea. Iar legătura cu oamenii mei dragi, familie și prieteni care mă sună zilnic și mă vizitează cât de des pot, îmi crește vizibil nivelul de energie și optimism. Și cel mai important, am ales să am încredere în proces. Oricât de greu ar fi fost, am știut că va veni și momentul în care mă voi simți mai bine. Și iată că acest moment a venit. Această experiență mi-a arătat încă o dată că vindecarea nu este doar fizică, este și emoțională. Uneori corpul se reface mai repede decât sufletul și e important să ne oferim răbdare. De asemenea, mi-am dat seama cât de mult contează să ai un sprijin, chiar și atunci când crezi că poți duce totul singur. Așa că dacă treci printr-o perioadă dificilă, nu ezita să ceri ajutor, să vorbești cu cineva sau să-ți acorzi timpul de care ai nevoie.
În ceea ce privește tratamentul propriu-zis, pe care îl urmez acum, ar fi și despre acesta multe de povestit. Înainte de a se lua o decizie privind planul de tratament și zona pe care se intervine cu radiație, a fost realizat un CT pentru a se vedea situația post-operatorie. Mi-au fost făcute niște marcaje, niște tatuaje medicale pe baza cărora este calibrat aparatul pe corpul meu înainte de fiecare ședință. Au fost analizate rezultatele biopsiei din timpul operației și s-a întrunit o comisie multidisciplinară care a decis exact cum se va proceda. Înainte de prima ședință am stat de vorbă cu medicul radiolog, care mi-a explicat în detaliu tot tratamentul, modul în care trebuie să mă pregătesc și ce potențiale efecte ar putea avea. Deși în alte centre spitalicești am înțeles că se recomandă inclusiv un plan alimentar pe durata radioterapiei, lucru care cred că este influențat și de tipul de neoplasm avut. Mi s-a comunicat că trebuie să mă comport exact ca un om normal, sănătos, ceea ce iată că sunt, fără niciun fel de restricții. Recomandările principale sunt legate de starea pielii, care trebuie să fie perfect curată, fără nicio loțiune aplicată atunci când ți se face tratamentul cu raze, iar imediat după intervenție trebuie hidratată cu creme speciale pentru a preveni arsurile în zona tratată. Un alt posibil efect secundar ar fi oboseala, acumulată mai ales la ultimele ședințe, care poate fi combătută cu alimentație corespunzătoare, suplimente și mișcare moderată în aer liber. Durata ședinței este extrem de scurtă. În planificare îmi sunt alocate 9 minute, în care sunt incluse și operațiunile pregătitoare în care este calibrat aparatul în funcție de marcajele de pe corp. Cred că durata totală a iradierii nu depășește 3-4 minute. În momentul în care filmez acest episod, am făcut deja o treime din ședințele prescrise și, slavă Domnului, nu am niciun efect secundar. Astăzi mă simt mai bine și sunt recunoscătoare pentru tot ce am învățat în această perioadă. Vreau să reiau activitatea pe canal pentru că știu că poveștile pe care le împărtășim aici pot ajuta pe cineva. Așa că, dacă ești într-un moment greu, amintește-ți că și această etapă va trece. Ai încredere în proces, ai grijă de tine și înconjoară-te de ceea ce îți face bine. Ne vedem în curând cu un nou episod. Dacă ai rezonat cu ce am împărtășit astăzi, lasă-mi un comentariu sau distribuie acest video cuiva care crezi că are nevoie să audă aceste cuvinte. Dacă nu te-ai abonat deja, o poți face arătându-ți astfel sprijinul. Îți mulțumesc că ești aici și că facem împreună această călătorie a vindecării. Zile luminoase tuturor și, desigur, enjoy!